Salutare din Olul Deniz. Am venit la plajă după primele 3 zile de când suntem în Fethiye. Am venit din Fethiye în Olul Deniz cu autobuz local care circulă de la 7 dimineața până la miezul nopții din 5 în 5 minute. Și autobuzul te duce până la porțiunea de plajă, adică noi inițial credeam că te duce doar până în localitate, pentru că distanța dintre plajă și localitate e destul de mare și credeam că trebuie să parcurgem pe jos, dar autobuzul te lasă aproape de plajă. Și acum am ajuns exact aproape de lagună. E o lagună aici, o rezervație naturală. Din ce am văzut, plajele sunt amenajate cu șezlonguri și umbreluțe. Noi nu prea suntem fani plaje așa amenajate, pentru că sunt șezlongurile foarte apropiate. O să încercăm să găsim, sigur, este o porțiune de plajă unde poți să stai la liber, unde vrei. Și plaja din Olul Deniz este, de fapt, a fost premiată ca una dintre cele mai bune plaje din lume. O să vedeți că este apă turcoaz, lină, fără valuri. Știam că se înalță 10 luni pe an. Și pe cer sunt oameni care fac... Care zboară cu parapanta, da, e un loc popular pentru zborul cu parapanta. Pornesc de pe muntele Bavadac din spate. Da, acum nu se vede de aici exact unde, acolo în nori, acolo e vârful și acolo se ajunge cu telecabina și cu telescaunul. Da, muntele are o înălțime de aproape 2000 de metri, 1970 și ceva. Și poți să ajungi acolo cu telecabina și de acolo probabil așa merg, nu? Urcă cu telecabina și da, și telescaunul. cu parapanta. Am înțeles că ar costa undeva la până în $200. Depinde de perioadă. Dacă e în plin sezon sau nu. Și așa arată plaja. Încă e liberă. Aici, în partea asta, se și termină limba de nisip și dincolo este laguna. Acolo văd că sunt șezlonguri și în partea cealaltă. Și porțiunea asta e liberă. Foarte albastră și limpede apa. Și foarte caldă acum. Astăzi o să fie zi de baie.
Gata, ne punem în mișcare că e destul de norat încă. Și am zis că mergem să mai vedem plaja în alte părți și aici au dușuri. Și loc de schimb, așa, vestiare. Ceea ce e super fain, că poți schimba lejer fără probleme chiar lângă plajă. Uite aici, scuba diving. Dive center. Aici cumva dincolo, la capătul aleia, pe laguna. Da, păi Arată așa, arată ca un lac unde te plimbi cu hidrobicicletele și cu canoe, așa. Uite, aici e altă toaletă. da, asta cu plată. Da? Păi da, că uite, are acolo intrare. Și la 10 metri în spate era gratuită. Deci, ok, foarte bine amenajat. Uite, un pahar de fructe costă cam 15 lei. De pepene cu ananas. Am ajuns la partea cu șezlonguri. Da, am Asta multe. zic, sunt foarte apropiate. Da, da. Ce le pun așa? Dar în multe locuri poți stai pe șezlong fără să plătești, pentru că nu mai e nimeni la luat taxa de șezlong. Asta e. Și aici am ajuns la capătul peninsulei sau cum e așa, limba de nisip. Da. A, uite că e salamar aici. În partea altă nu era. Credeam că dacă e extra sezon nu mai e salvamar. Da, da, uite că e un băiat aici. Asta e laguna. Apa e foarte mică. E foarte fain pentru copii. Dacă nu sunt Copii valuri. mici. Da, nu sunt valori, cred, niciodată, pentru că e așa barat totul. E foarte mică, bă, uite, te poți să mergi în picioare mult încolo. Da. Uite, aici se poate închiria canoe. Hidrobicicletă. De la pedal. Da, și pedal. Da, uite ce mică e apa. Aici iar o porțiune cu șezlonguri. Dar parcă e ciudat așa, nu? Adică de ce ai sta aici? Că aici ești ca într-un lac. Nu știu, dacă ești cu copil mic, da. Dar aici stă apa așa, pur și simplu. Parcă nu e la fel de fain. Stă șezlongul în apă. Da. Aici e parcarea fix lângă plajă. Și acolo e stația de autobuz. Până aici vine. Asta e ultima stație, cred, nu? Cred că da. Chiar în direcția cu limba de nisip. Și încă sunt foarte mulți parapantiști în aer. De când am venit, de vreo 2 ore, Da. într-una sunt pe cer. Și acum mergem să facem turul lagunei. Ajungem partea opusă. Și poate urcăm sus acolo, la un punct de belvedere deasupra lagunei. Deci aici sunt parapantiștii pe cer, cum sunt baloanele în Capadocia. Am ajuns pe partea cealaltă a lagunei și de aici, într-adevăr, se vede toată laguna. Acolo e limba de nisip pe care am fost și dincolo e marea. Gata, de la plajă am ajuns în pădure. Dacă nu e zi de plajă, e zi de drumeție. Da. Găsim ceva de făcut. Numai să nu stăm la plajă. Păi nu, dacă nu era soare, nici nu aveam ce să facem. Da. Și de fapt acum mergem spre altă plajă. Camel Beach, adică plaja Camilei. Am făcut deja baie, dar că apa e foarte caldă. Dar nu e soare așa să poți să stai la plajă frumos. Bucuria mea că nu e soare așa, să te întorci ca pe grătar.
place lor să se întoarcă ca micul de pe o parte pe alta. Așa că suntem așa pe un drum forestier și s-ar putea să avem și un punct de belvedere frumos deasupra lagunei de acolo, de pe traseu spre plajă. O să vedem imediat. Pe aici am văzut că era traseu de bicicletă marcat și cu indicatoare. Un fel de licenoi, dar pentru biciclete. L-am văzut și în Fethiye. Ajunge și aici exact pe porțiunea asta pe unde ne plimbăm acum. Se numește anticrut. Anticrut. Adică... Ruta antică, da. Da, sau trofeul. Probabil că e similar sau în mare parte cu... Da, se suprapune pe licenoi. încă n-am văzut marcajul pe aici. Ar trebui să fie dungă albă și roșie. Dar nu l-am văzut încă pe aici. Nu știu că e pe aici, cred că e în partea cealaltă de plajă. Pe aici e o mică plajă, jos. Dar e destul de greu de coborât la ea. Și pe aici ar trebui să continue drumul spre plaja Cămilei. Poftim? Cred că e în sus, înapoi. Unde am zis? Nu, chiar mi-ai zis, dar aici așa undeva, după cum arată pe aplicație. La un moment dat se bifurcau traseele și într-o parte era plaja Cămilei și într-o parte era asta. A, bine, e faină și porțiunea asta, adică e interesant. Așa e o potecă pe aici, uite aici în dreapta. Și merge pe aici? Nu știu dacă merge acolo, poate Da, și culoare frumoasă are apa. Dacă nu ne place la o plajă amenajată, căutăm o plajă de asta prin boscheți. Până la un punct a fost un drum din asta forestier și ultima porțiune, ultimii 200-300 metri, sunt așa pe o potecă, care nu e foarte evidentă. Sperăm să... Stai că nu-i pe aici, a? A, ce fain se vede. Acolo e plaja, doar că poteca asta e foarte spinoasă și abruptă și noi suntem în sandale. Așa că o să vedem dacă mai continuăm. Sunt foarte mulți spini și pe malul apei nu se poate merge, că e o propastie acolo. Așa că o să mai văd un pic mai departe și dacă nu o să mă întorc. Da, am vrut noi să ajungem la Camel Beach, dar... N-am reușit. Adică, poate dacă era curățat traseul și nu ne înțepau toate tufișurile, era altceva. Nu, asta era problema, sandalele, că dacă nu eram în sandale putea și merge. sandalele, da. Așa am revenit înapoi, doar că e foarte cald acum. Da. Și o să mergem să vedem cealaltă parte de plajă. Aici și soarele nu mai este înnorat deloc. Da, și astăzi am înțeles că ar fi ceva, adică toată săptămâna. Ar fi ceva concurs sau competiție de paragliding. Da, competiție. Și de asta sunt atât de mulți parapantiști. Poate că plin sezon sunt la fel de mulți, pentru că sunt mulți turiști care își cumpără turul cu parapanta. Dar acum, fiind extra sezon, început de extra sezon, vedeam că nu sunt așa de mulți care își cumpără turul și probabil e vorba de cei cu competiția. Cerem pe lume la tarabele cu bărci, cu tururi. Dar bărcile sunt plecate deja. Ei pleacă în jur de ora 9-10. Vezi că aici e nisip și pe mare sunt pietre. Da, da. Hello. Hello. Sorry? No, not today, thank you. We'll see. Mergem mâine? Oricum n-aș
vrea să luăm de aici, din olul de Niz, ar vrea să luăm din Fetier, dacă luăm. Yes, paraplan, taxi-board. Vezi că nu prea ai cum să te lovești, că ai chestia aia sub fund care mai atenuează, adică... La picioare te poți lovi. Da, dar ai văzut că le-a ținut așa îndoite și... Păi da, aia zic, ții bine. E foarte solidă chestia aia pe care stai și cumva te lași în ea. Dar ce mulți sunt și acum pe cer. Se pornește de acolo, de pe muntele Babadag din față și se coboară aici. Uite, mai coboară încă unul. Ce, vine spre noi? Nu. Am ajuns în capătul plajei și aici se lățește foarte mult și cum am zis și mai devreme e nisip în prima porțiune și acolo lângă apă sunt pietre. Uite ce culoare frumoasă are apa! Dar din cauza pietrelor. Da. Dacă era nisip, nu era chiar atât de... Mi-amintește de limpede. Tajdidi din Demre. Așa arată centrul stațiunii. E, uite Lidl. Are un logo, dar adică... A copiat logo-ul de la Lidl? Despre Idi. Idi, da. E o pietonală așa ca peste tot, în toate stațiunile de la mare, în Turcia, Grecia. Multe suveniruri și din asta de baie. Am găsit aici stand-uri cu excursii și curios e că prețurile sunt în lire sterline. Și am văzut asta și pe la baruri și Și la haine erau. standurile cu înghețată, da, și la haine. Dar oare de ce numai în olul de Niz am văzut asta? În Fethiye nu e așa. Poate vin mulți din Marea Britanie și atunci. O să ajung și la Pamukkale de aici. Da, 70 de lire. nu e foarte departe. Că până la de Da, Niz nu e faci, foarte departe, da. până la de Niz faci 2 ore. Jumate, cam așa. Uite, ăsta 19 lire. Turul celor 12 insule. Vezi insulele astea foarte mici. Da, și sunt așa niște limbi de nisip și circulare. Asta e Butterfly Valley, care e aici lângă olul de Niz. Au zis că prețul e la ofertă acum. Deci asta cu markerul e deja redus. Da, că Da, se da, da. vede că ai scriat, uite, 35-45 Euro. euro. Astea sunt lire, asta e euro, Și aia e lire. sterline. Lire sterline, da, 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 da. da, lire sterline, da, cred că. Și ea tot lire turcești. Da, deci vezi ce înseamnă extra sezonul. Prețuri mai bune. Păi da, Aproape diferență de 10 euro. 25%.
Da. Aproape. Ne pregătim să luăm autobuzul înapoi spre Fethiye și vrem să tragem niște concluzii după ziua de azi. Oludeniz, zic eu, a devenit un loc așa de popular pentru că peste tot pe net și pe bloguri, pe site-uri circulă imaginile din dronă sau imaginile aeriene în general, în care vezi limba de nisip și se pare că nisipul e alb. Dar de Și fapt sunt așa un pietre. loc idilic, da. Dar de fapt sunt pietre. Plaja de genul ăsta mai găsești în Turcia, dar plaja Tașdibi din Demre era exact la fel. Da. Dacă ne referim strict la plajă, nu la ce vedem din dronă. Era identică. Plaja n-a fost catalogată ca una dintre cele mai bune din lume, nu e așa de aglomerată. Da, și asta zic, că dacă nu e promovată, lumea nu merge acolo, că nu s-a auzit de ea și atunci... Locul ăsta e popular și datorită paragliding-ului, pentru că probabil că ai o priveliște foarte faină de sus. Dar dacă e să ne referim strict la plajă, nu e mai deosebită față de alte plaje din Turcia. Și dacă e să vorbim despre lagună, acolo sincer nici nu aș face baie, pentru că e exact un lac unde apa stă așa. Poate ar fi ok să mergi acolo doar dacă ai un copil mic, dar mic așa până în 2-3 ani. Dacă nu sunt valuri. Da, să știi că poate să se joace cum vrea, că nu are ce să pătească. De foarte multe ori promovarea asta excesivă creează așa așteptări și când ajungi la fața locului îți dai seama că nu e chiar atât de impresionant, sau cum să zic. Pe de altă parte e și foarte aglomerat. Chiar dacă deja e extra sezon, e aglomerat și multe agitații, cum sunt foarte multe activități, cu barca, cu paragliding, cu sporturi nautice, multe șezlonguri și multe cluburi aici. Da, inclusiv corăbile astea, bărcile, embarcațiunile care fac excursii. Sunt de două tipuri, să zic. Unele oferă tipul ăla de excursie în formă de petrecere, în care se aruncă cu spumă, se beau șaturi, de muzică atât de tare încât o auzi de pe plajă și barca e în larg. Și sunt și celelalte bărci care îți vând excursii unde scrie clar că nu e muzică, că e excursii de relaxare, că... Adică sunt împărțite în două, ca să satisfacă două categorii de oameni. Ca o concluzie, e un loc în care merită să fii, dar nu, cum să zic, nu e așa, adică nu e o chestie unică în lume, nu mi se pare că poți să o compari cu plajele de alea pe care le vezi cu nisip alb și palmieri, știi? Adică aia e pentru mine una dintre cele mai bune plaje din lume. Asta zic că e vorba de promovare, na, până la urmă. Deci nu putem să spunem că nu ne place sau că suntem dezamăgiți. Ne place, dar nu e un loc atât de special precum e promovat. Puneți-le în comentarii părerile voastre, dacă ați fost sau cum vi se pare din ce ați văzut în vlogul nostru. Și ne vedem cu alte plaje din zonă. Da, urmează să mai descoperim și alte plaje. Asta a fost prima pentru că și noi eram curioși să vedem dacă asta e cea mai... În zonă sunt foarte multe, mai micuțe unele și încercăm să ajungem la încă vreo 4-5 dacă reușim. Mulțumim că v-ați uitat și ne vedem data viitoare!